Domnule Borza, care sunt așteptările dumneavoastră în ceea ce privește insolvența hidroelectrică? Așteptările mele sunt mari și probabil deopotrivă așteptările tuturor sunt la fel de mari. Este o decizie istorică asumată de către acționari, de către Ministerul Economiei, de către Fondul Proprietatea și este o decizie istorică din perspectiva unui fapt destul de evident. Tinde această insolvență hidroelectrică să răstoarne o paradigmă care s-a împământenit în ultimii 20 de ani în România, și anume că societățile cu capital de stat generează doar pierderi, doar arierate și că au un management inadecvat, un management mai mult pe criterii politice promovat decât pe criterii de competență, de eficiență, de obiective asumate și pe criterii de performanță, ca să mă exprim astfel. Este o decizie care, dacă se va finaliza cu bine, și sunt convins că reorganizarea hidroelectrică va fi un succes de plin și efectele acestei reorganizări practic se vor vedea încă de lunile viitoare, până la sfârșitul anului, principalii indicatori financiar contabil vor arăta complet altfel, 100% îmbunătățiți, atunci evident că va fi o cale de urmat și pentru alte societăți cu capital de stat. Acum vreo lună și ceva declaram în față la Romexpo, cu ocazia deschiderii procedurii insolvenței acestei societăți, că toate societățile cu capital de stat ar trebui să treacă prin acest purgatoriu al insolvențelor, pentru că reprezintă cea mai eficientă și mai rapidă cale de ajustare a costurilor, de restructurare, de reorganizare, de reașezare pe fundamente sănătoase a unei companii cu capital de stat. Băncile vedeau până la intrarea în insolvența hidroelectrică ca lipsite de risc creditele acordate companiilor de stat. În continuare, ar trebui să le vadă și de acum înainte. Statul este cel mai bun debitor sau este cel mai bun client. Statul nu dă niciodată faliment. Hidroelectrica e o companie solidă, așa cum am mai spus și cu alte ocazii. Există o anumită ipocrizie din partea unor bănci, pentru că din 11 bănci finanțatoare, doar două sunt ceva mai vocale. Gradul de expunere este minimal. Vorbim de un total al creditelor de 378 de milioane de euro doar. Sigur că în V-ați presă permite să vehiculează. pierdeți 300 și ceva de Da, nu se milioane de pune euro? problema, domnișoară, să pierzi pe hidroelectrica 300, nici un miliard, nici un milion. Poate să dea oricare dintre băncile astea faliment mult mai repede, ori hidroelectrica nu va da niciodată faliment. Bani toată lumea are, dar energie ieftină doar puțini au. Și noi, în piață, producem cea mai ieftină energie. Consumul României e undeva la 56 de teravați. Noi producem în medie 15-18 teravați anual. Energia noastră e cea mai ieftină. E 125 de lei megavatul. Urmează energia produsă de nucleară electrică la 145 de lei megavatul și, în fine, energia termo undeva la 180-190 de lei megavatul. Energia cui o cumperi în piață? Aia mai scumpă sau mai ieftină? Care este cea mai sigură energie? Mai ales după incidentul Fukushima din Japonia, unde erau infailibile considerate centrale nucleare din Japonia, o țară de amintiri cu tradiție în zona asta a producerii energiei nucleare electrice. Deci este evident că avem un produs care tot timpul va avea cerere și tot timpul va avea piață, pe când băncile, banii sunt pe toate gardurile, energia ieftină nu e pe toate gardurile și revenim iarăși la bănci. Da, 300, ce înseamnă, domnișoară, 378 de milioane de euro și nu 560, cum în mod eronat se vehiculează în presă, expunere pe o societate care chiar și anul trecut, și să fim onești cu noi înșine și să recunoaștem că a fost un an destul de dificil pentru hidroelectrică, a fost o secetă prelungită, o clauză de forță majoră, dar chiar și într-un an ostil, hidroelectrică a avut o cifră de afaceri de 714 milioane de euro. Deci ce Da, înseamnă e în insolvență. 378 de milioane de euro raportat la cifra de afaceri de 714 milioane de euro în condițiile în care aceste linii de credit sau credite de investiții acordate de bănci
Hidroelectrica nu sunt scadente în 2012, sunt 2013, 2014, merg până în 2018. Și ce înseamnă 378 de milioane de euro pe o societate cu active de 5 miliarde de euro? Nimic. Mă explic de ce. Pentru că, vedeți, e o anumită confuzie sau eroare. Mulți specialiști cu ghilimele de rigoare în insolvență sau guru ai finanțelor se raportează la un indicator fals, profitul. Da, Hidroelectrica în 2011 a realizat și profit, 1 milion de euro, e drept, 0,2% raportat la cifra de afaceri, foarte puțin comparativ cu 2010, când a făcut profit de 80 de milioane de euro. Totuși, vorbim de o societate cu profit anul trecut, Hidroelectrica. Și de ce în insolvență? Se miră mulți și se lamentează, pentru că insolvența se raportează la alt indicator financiar sau la alți doi indicatori financiari. Se raportează la capabilitatea de a onora facturile. Corect. La disponibilitățile bănești și la datorii. Oricâtă vreme Hidroelectrica avea la 31 decembrie, nu la 20 iunie, pentru că starea de insolvență n-a apărut cu acea hotărâre foarte mediatizată a Consiliului de Administrație din 19, din nu, nu din 19, că pe 20 s-a deschis, din 15 iunie, da? Starea de insolvență n-a apărut pe 15 iunie la Hidroelectrica 2012, a apărut în 2010, s-a perpetuat în 2011. Bilanțul depus de Hidroelectrica în mai 2012, aferent exercițiului financiar 2011, rezultă ce? Rezultă datorii pe termen scurt, până într-un an de zile, de 2 miliarde 600 de milioane de lei. Și mai rezultă datorii pe termen lung, mai vechi, de un an de zile, de 1 miliard 500 de milioane de lei. Adunate 2,6 cu 1,5 sunt 4,1 miliarde de lei, aproape 1 miliard de euro. Este evident că 1 miliard de euro nu poți să-l plătești dintr-un milion de euro profitului Hidro din 2011, și nu poți să-l plătești atâta vreme cât în 2011 ai avut o pierdere financiară de 122 de milioane de lei și în primele 5 luni ale anului 2012 ai mai avut o altă pierdere financiară de 112 milioane de lei. Vedeți? Este, care este șmenul cu insolvența Hidroelectrica? Băieții deștepți sau altul? Înțeleg contextul, nu se răspunde la un șmen cu un alt șmen, da? Nu e niciun șmen legat de insolvența Hidroelectrica. Nici nu văd, nici nu vedeam o altă măsură de redresare a societății. Pentru că nu neapărat contractele bilaterale ar fi problema. Și sunt. Incontestabil, sunt o problemă atâta vreme cât prețul mediu pe acele 10 contracte bilaterale, sigur la momentul în care purtăm această discuție au mai rămas 9, dar prețul mediu pe aceste contracte de 130 de lei megavatul. Câtă vreme prețul de cost la Hidroelectrica, așa cum am spus acum 10 minute, de 125 de lei megavatul. Sigur că deci în contractele bilaterale nu pierdeam, dar nici nu ne îmbogățeam. Pierdeam foarte mult dacă e să ne raportăm acel 130 de lei la prețul de referință de pe piață. Fie că ne raportăm la piața zilei următoare, fie că ne raportăm la piața contractelor bilaterale, unde știți că prețul de referință e undeva la 224-225 de lei megavatul. Iată că avem o problemă. Nu câștigăm 83 de lei, diferența între 224-225 și 130. Nu câștigăm 83. Dar avem contracte, vorbim de cele 9 contracte bilaterale, în care prețul de livrare este sub prețul de cost. E vorba de Elsid, Câmpina și Electrocarbon. În fine, deci nu neapărat cauza exclusivă a acestei stări de fapt, acestor indicatori negativi care au generat starea de insolvență, rezidă în menținerea acestor contracte bilaterale. Mai sunt și alte cauze. E vorba de aportul de 5,5 teravați la care este obligată Hidroelectrica pe piața reglementată. Unde pe piața reglementată, evident, prețul e mult mai mic decât cel din contractele bilaterale, unde prețul de achiziție acolo e de 72 de lei megavatul. Sigur, aici chiar e aproape la jumătate din prețul de cost. Înțeleg rațiunile pentru care fiecare producător
din zona energetică, fie că vorbim de nuclear electrică, termo sau hidroelectrică, trebuie să formeze acel coș final de energie ieftină pentru populație, pentru consumatorii casnici și chiar și pentru anumiți consumatori industriali sau pentru instituții publice. Dar iarăși nu pot să accept și nimeni nu poate forța o societate, indiferent de natura capitalului, că este privat sau că este de stat, să facă protecție socială. Într-un stat de drept, rolul de a promova politici sociale, de a finanța aceste politici sociale, revine statului, nu societăților, chiar dacă ele au capital de stat. Deci trebuie lăsată hidroelectrica să facă profit. Statul este acționar majoritar, are 80% din zecile, sutele de milioane de euro profit, nu are decât statul, în baza dividendelor ridicate pe fiecare an, să financeze consumul de energie sau eu știu ce alte politici sociale vrea să promoveze. Deci iată că și această problemă a aportului foarte mare, aproape 40% din cantitatea de energie produsă de hidroelectrică, aportul pe piața reglementată, e una dintre cauzele care a generat starea de insolvență. Nu mai spun că anul trecut, pe lângă secetă, a mai venit și o hotărâre de guvern luată înainte de Crăciun, pe 18 decembrie 2010, hotărârea 1202, prin care prețul apei a crescut cu 423%, de peste 4 ori, de la 0,2 lei mii de metri cubi de apă la 1,1 lei mii de metri cubi de apă, și n-ar fi suficient că plătim de 4 ori apa, dar o plătim și în cascadă. Ca să mă explic, de exemplu, pe Olt avem 31 de hidrocentrale. Noi plătim de 31 de ori apa, aceeași apă, de pe Olt, pentru că firul apei e același. Vine din Amonte Naval, trece prin 31 de cascade, noi aceeași apă uzinăm, ca să folosesc un termen specific, dar o plătim de 31 de ori, aceeași apă. În 2007 s-a plătea o singură dată? În 2007 se plătea și o singură dată și se plătea, evident, și la un preț de 4 ori mai mic. Ori saltul a fost spectaculos în 2011, și care evident că a agravat acești indicatori financiari, de la 60 de milioane de lei prețul apei plătibil sau plătit către Apele Române la 320 de milioane. Și sunt și alți factori. Și alte contracte. Sunt contracte de antrepriză. Adică statul s-a băgat singur în insolvență? Nu, cel puțin la hidroelectrică? Nu pot să spun că s-a băgat singur în insolvență, dar sunt o serie de factori care concurează la o stare de fapt, care este incontestabilă. Doar să fii de rea credință și sigur că o să înceapă acum o campanie de contestare a unei atare, a și început de anumite, de contestare a unei atare proceduri, a oportunității unei atare proceduri a insolvenței. E o presiune care chiar și anumite instituții financiare opun pe această insolvență, nu mai vorbesc alte societăți cu interese directe pe hidroelectrică. Evident că de mâine a și început, de fapt de astăzi, o campanie de denigrare a avocatului Borza și a administratorului judiciar Euroinsol, deci nimic nou sub soare. Dar mai sunt și alte contracte păgubase pentru hidroelectrica, nu neapărat contractele bilaterale, nu neapărat scumpirea apei sau aportul pe piața reglementată. Sunt contracte, mai ales pe zona de mentenanță, pe zona de construcții, de antrepriză, de servicii, de prestări servicii, de publicitate, de sponsorizare de pază, la care devizele sunt umflate. E o zonă destul de gri care căpușează, sau multe societăți care căpușează, vorba de acele societăți, să spunem, afiliate, care gravitează în jurul hidroelectrică de mulți ani și fac bani frumoși. Toată lumea face bani frumoși într-un parteneriat cu hidroelectrica, mai puțin hidroelectrica și implicit statul. Primii pe listă ar fi băieții deștepți cu contracte de energie, noi, după care ar urma toate segmentele astea enumerate de dumneavoastră, de luat la puricat și de văzut prețul plătit versus ăla care ar fi mai corect. Da. Încă din 23 iunie am început să facem o analiză, sperăm noi, judicioasă, temeinică, obiectivă, nepărtinitoare, pe toate aceste contracte enunțate, cel puțin în Calgen. E greu să iei mii de contracte, ca la cifra asta de afaceri de peste 700 de milioane de euro anual, realizați că vorbim de mii de contracte. Timpul va fi și scurt, pentru că e un deziderat asumat și de către administratorul judiciar și de către administratorul special, ca această procedură
să nu dureze mai mult decât e necesar. Și necesar s-a apreciat a fi undeva între 6 luni și maxim un an de zile, probabil chiar mai puțin. Evident că timpul e scurt ca să el a publicat acest volum imens de documente. Dar sperăm ca într-un termen relativ scurt, și mă refer aici chiar în vreo 20 de zile de acum încolo, poate 25 de zile, odată cu prezentarea raportului pe 59, cauzele care au generat starea de insolvență și eventual indicarea unor persoane vinovate de această insolvență, să venim cu o analiză cât se poate de judicioasă și de exhaustivă pe toate aceste elemente de cauzalitate. Except în contractul denunțat, ce alte contracte în defavoarea Hidroelectrica ați mai descoperit până acum? Sunt mai multe, tocmai ce le-am enunțat la modul generic. Am transmis o notificare chiar astăzi celor 9 firme partenere din acele contracte comerciale. Le-am invitat la discuții. Aceste discuții se vor derula în perioada 5-15 iulie, când sperăm să ajungem la un acord comercial amiabil și echitabil. Echitabil și pentru Hidroelectrica, nu numai pentru dânsii. Sunt încrezător că rațiunea și comercială și bunul simț practic care ar trebui să ne definească și pe unii și pe alții va triumfa și că vom ajunge la o soluție amiabilă pe aceste contracte. În caz contrar, evident, acum nu mai e o surpriză pentru nimeni, vor avea aceeași soartă ca și contractul încheiat cu Europeco, respectiv denunțarea respectivelor contracte. Cum vedeți derulându-se adunarea creditorilor din toamnă? E prematur să vorbesc de adunarea creditorilor câtă vreme încă mai e departe chiar și până la termenul limită de înscriere a creanțelor la masa credală. Am în vedere termenul stabilit de judecătorul sindic din 4 august. Am identificat în schimb peste 1000 de creditori, aproape 1300. În seara asta vom avea lista finală, că tot vă mirați și unii și alții cum e posibil ca Hidroelectrica să fie în insolvență. O societate cu 1000 de creditori pare a fi în ce stare? Nu cred că contează numărul de creditori, ci suma. Da, așa este. I-a spus un mare adevăr. Bine. Suma contează. O să avem surpriză și pe sumă. Revenind la întrebarea dumneavoastră, sigur, adunarea creditorilor, din câte mi-aduc aminte, e fixată pe 29 august. Vom vedea cum vor reacționa creditorii, s-ar putea să aibă o altă opțiune, chiar și în ceea ce privește pe administrator judiciar, să nu uităm, sau dacă nu am știut, e bine să le spunem oamenilor, noi suntem un administrator provizoriu, desemnat de către instanță, sigur la cererea debitoare, dar urmează să fim confirmați de către prima adunare a creditorilor. Asta era o întrebare. Foarte limitat. Asta era una dintre următoarele întrebări. Dacă anticipați că va rămâne administrator și după adunarea... Asta deja nu mai depinde de noi. Sigur că ne dorim. Așa ar fi echitabil, pentru că suntem oameni care muncim și muncim bine. Dar autoritatea supremă în procedură e adunarea creditorilor. Noi nu ne-am născut, s-a speculat iarăși mult în presa ultimelor zile, Euroinsol nu s-a născut odată cu Hidroelectrica. Euroinsol activează în piață de vreo 10 ani, eu la rândul meu ca avocat de vreo 18 ani, aveam active în administrare și societăți foarte importante, le știți și dumneavoastră, cu active de peste 800 de milioane de euro la momentul deschiderii procedurii Hidroelectrica. N-ar fi nicio nenorocire, nicio tragedie să ne schimbe mâine sau pe 29 august de la Hidroelectrica, ne vedem de drumul nostru în viață, mai avem mult până la pensie, atâta timp cât știm că ne facem meseria cu devotament, cu simț de răspundere, cu onestitate și cu profesionalism, sigur, e un Dumnezeu care ne judecă pe toți și pentru toate. Ok, scenariul de bază este că Euroinsol rămâne administrator sau nu rămâne la Hidroelectrica după adunarea creditorilor? Eu aș putea să mări să spun că da, că rămâne. Da, putem face și un pariu dacă...
Ce atitudine anticipați din partea băncilor creditoare și eventual din partea băncilor care au expuneri mai mari? O atitudine prietenoasă. Noi ne dorim în toate băncile un partener de dialog, încercăm o abordare constructivă. Nu sunt decât două scenarii și asta e valabil pentru toată lumea. Ori pierdem cu toții, ori câștigăm cu toții. Acest parteneriat al băncilor cu Hidroelectrica s-a dovedit unul câștigător pentru bănci. Toate băncile în ultimii 20 de ani au făcut bani frumoși pe Hidroelectrica, de ordinul milioanelor, zecilor de milioane de euro fiecare. Și din rambursări de credite, și din dobânzi, și din comisioane, din toate astea. Riscul, așa cum v-am spus la început, e, nu că e mic, e inexistent. Adică e o sumă foarte mică. Vă dau un exemplu, poate care e cel mai puternic argument. De la deschiderea procedurii, deci din 20, azi suntem în 2 iulie, practic în 10 zile, am rambursat băncilor 20 de milioane de euro. Cu titlul de rate, dobânzi și comisioane. Asta înseamnă cam 2 milioane de euro pe zi. Sigur, m-a contrariat și pe mine, dai un caz izolat. Atitudinea publică a reprezentanților doar a două bănci. Și chiar am cerut la contabilitate să vedem toate rulajele pe respectivele bănci. Și dacă într-adevăr respectivele bănci vor mai fi atât de vocale, vom veni și noi în presă să arătăm cine a câștigat și cine a pierdut. Nu putem spune că noi am pierdut, dar putem afirma cu cifre. Ca zic, eu sunt un fan al cifrelor. Cele două bănci, câte milioane au făcut în urma relației cu Hidroelectrica. Dar eu vă asigur că și comportamentul acestor două bănci, pe care vrem să credem că în continuare va fi unul onest și prietenos și loial, se va schimba radical. Și veți vedea cu fiecare zi care va trece că nu vor mai avea astfel de ieșiri în spațiu public. Ok. Dumneavoastră, dacă luați un credit, apreciați că doar banca câștigă în urma faptului că dumneavoastră ați luat un credit? Nu, e o relație cinstită, evident că și cel care este finanțat câștigă, pentru că poate să-și deruleze anumite planuri de investiții. Din păcate, în ultimii ani, investiții s-au dus mai puțin bani decât ar fi trebuit, pentru că, iarăși, sunt multe voci în piață. Omule, nu sunt prea mulți bani și la ce atâtea investiții? Păi, investițiile sunt vitale, pe de o parte, pe componenta de retehnologizare din cele 274 de hidrocentrale, 80% dintre ele au agregate hidroenergetice date în funcțiune prin anii 50-60, adică la limita durate de viață. Ele trebuie să intre în reparații capitale, într-o retehnologizare totală și pentru repunerea în parametri și pentru a da maximum de randament energetic. Dar după cum la fel de bine știți, doar 49% din potențialul hidroenergetic al României este exploatat de către Hidroelectrica, deci ar fi loc de creștere și pe asumarea unor investiții prin vindarea în folosință de noi capacități de producere a energiei. Deci eu sunt un susținător fără rezerve al asumării acestor investiții. Sigur, sunt multe contracte și generic le-am luat în discuție, care mănâncă foarte mult din această rezervă financiară a Hidroelectrica, în loc ca acești bani și cât mai mulți bani să se ducă pe investiții, să ducă tot felul de contracte, ba de pază, ba de sponsorizare, ba de prestări servicii, ba de consultanță, ba din nu știu ce studii. În fiecare lună la Hidroelectrica se făceau câte 20 de studii, zic și eu o cifră, dar ca să înțelegeți fenomenul. Studii de impact, studii de orice. Deci n-ar trebui făcut atâta studii de impact, da? Nu, trebuie făcute, dar depinde la fel, costul, trebuie să fie un cost corect. Că dacă avem costul de 2-3 ore prețul pieței, avem o problemă. Și avem astfel de contracte la Hidro. Ok, să revenim la instituțiile de credit. În cazul în care dumneavoastră ați fi bancher și nu în România... Hai să le plângem bancherilor acum. Nu le plângem. Nu? Eu vă întreb și dumneavoastră răspundeți. Da. Dacă ați fi bancher la Viena, sau la Amsterdam... Uh-huh. Și subsidiarea din România v-ar cere niște bani ca să finanțeze o companie de stat în august 2012. Ați aproba împrumutul ăla cu mare bucurie. Direcție? Cu mare bucurie. N-ați vedea un risc de nerambursare mai mare? Nu. Și de la caz la caz. Nu se compară Hidroelectrica. Deci Hidroelectrica e un caz particular. Nu se poate compara cu nicio societate cu capital de stat
după cum nu se poate compara cu nicio societate, nici cu capital privat. Adică hidroelectrica, chiar și așa șchiopătând, nu va avea niciodată un risc major de faliment. Pe când o altă societate, cea mai mare bancă din lume sau cea mai profitabilă companie privată azi din România, poate să aibă peste un an, doi, un atare risc. Acum, revenind la bancheri și la finanța mondială, bancherii din asta trăiesc, nu știu dacă știți și dumneavoastră, din credite. Dacă nu dau credite, sigur că acum au trecut de la o extremă la alta, să ne aducem aminte, dar din păcate românul are memorie selectivă, acum 3-4 ani, de aminte și la noi, venea un pelerinaj ca la Meca, la hidroelectrică, toți bancherii care astăzi strigă în piață, aoleo, ce țeapă. Dar acum 3-4 ani... Acum 3-4 ani erați la hidroelectrică? Nu eram, dar făceau cărare bătătorită la hidro să dea niște bani, acele credite care le avem și astăzi și pe care n-au avut niciun incident de plată, lună de lună suntem cei mai buni plătitori. Dăm milioane de euro, dobânzi, rate, comisioane de administrare. Toate băncile, să știți că au mulți bani neutilizați. Și ce o să facă? Se uită la bani, o să dea și ele faliment. Banul trebuie să circule. Câștigul băncilor, că și băncile au cheltuieli foarte mari, cu personal, cu logistică, cu promovare, cu tot ce doriți dumneavoastră. E, de unde să susțină aceste cheltuieli? De personal, de etc. Decât din dobânzi. Ori ca să iei dobânzi, trebuie să dai credite. Ok, din deci punctul de dumneavoastră de vedere, intrarea hidroelectrică în insolvența... Nici una dintre bănci, nici cele două bănci nu vor îngheța liniile de credit pe hidroelectrică. Putem să facem acel pariu. Sigur, multe. Din 11 bănci au fost vreo 3-4 la început. Domnule, vă înghețăm liniile de credit la momentul deschiderii procedurii. Până acum niciuna n-a făcut-o. Și nu o să o facă. Din 11 bănci, 9 sunt cât se poate de rezonabile și de prietenoase. Chiar și cele două despre care discutăm, v-am zis, vor avea o schimbare de atitudine vizibilă, perceptibilă, chiar și de către dumneavoastră, cu ochiul dumneavoastră critic, chiar din zilele următoare. Cât e valoarea liniilor de credit? Poftiți? Cât e valoarea liniilor de credit de la 11 bănci? 378 de milioane de euro doar. Nu. Linie de credit gen capital de lucru. A, e și mai ca puțin. Ca aia poate fi înghețată. Aia este și mai puțin. Aia este undeva la 80 de milioane de euro. Deci foarte puțin. Pentru că 368 e cu tot. Expunerea totală și sunt vreo 80 de milioane de euro în echivalent și lei pe acel capital de lucru sau pe linii de finanțare. Poate să ne înghețe, dar nu o să o facă. Nu am stat în acei bani, pentru că și noi ne-am luat măsuri de creștere a cash-ului, a disponibilităților. Am avut surpriză să găsim un purcoi de bani la sucursale, i-am naționalizat, i-am rechiziționat, i-am adus la București vreo 27 de milioane de lei. Mai avem vreo 37 de milioane de lei de încasat de la prietenul nostru de la Galați, de la Europec. Sperăm să vină și mă uit în cameră. În două săptămâni aștept banii. Alminteri, sigur că există falimentul și pentru Europec și există și instituția reglementată de articolul 79 din legea 85. Prietenii știu de ce sau la ce mă refer. Explicați-ne și nouă, vă rugăm. Că poți să cer banii, acea diferență calculată. Ca zic că nouă ne place matematica. Sunt vreo 118 milioane de lei pe relația Europec doar din diferența dintre prețul de referință și prețul contractual. 118 milioane de lei înseamnă vreo 28 de milioane de euro, suficienți, că să trecem hopul. Ați spus că, din punctul nostru de vedere, majoritatea companiilor de stat ar trebui să apeleze la insolvență. Un mare adevăr, vă rog să mă citați cu litere de o șchioapă pe toate ziarele și pe breaking news la televiziuni, scrieți mare, da, bonz la Dixit. De ce? De ce? Pentru că e singura modalitate în care poți să decăpușezi eficient societățile. Nici nu știți cât de căpușate sunt. De către, și nu vreau să politizez, că nu sunt neapărat ingerința factului politic, a dus în groapă, în sapă de lemn, toate aceste societăți cu capital de stat. Sunt toate baronatele și influențele locale, sunt schemele supradimensionate de personal, să aibă un loc bine remunerat și nora, și nevastă, și amanta, și copilul meu care e genial, dar care n-a trecut nici de bacalaureat. Astea sunt societățile de stat. Cimiturile elefanților, de regulă pentru mediocrități. Și pentru a mai face un ban, au fost vaci de mulți și încă mai sunt. Și până când? Ok, și nu vedeți riscul falimentului aplanând asupra companiilor de stat? De la caz la caz.
Există un atare risc pe anumite companii de stat. Dar nu pe hidroelectrică? Nu, niciodată.